Nu știu, vreau și eu să știu gluma cu dulap. Dula pulă gura mea, dula... Uite acum! Întoarnă-te! Ogoaie-te! Chat, revenim imediat după scurtă pauză publicitară. Ogoaie-te, hai mișcă! După scurtă pauză publicitară, de familia tradițională inversă. Revin! Nu-ți place! Nu-ți place ca... Dula pulă gura mea, dula... Nu știu, vreau și eu să știu. Mă abțin că mi-au bani. Puteam să fac o glumă, dar mă abțin că mi-au bani și nici măcar n-am motiv real să o fac, așa că e ok. Gura păcătosului adevăr vorbește, dacă am spus-o. Imediat. Cum să... Să mori azi. Am făcut o prostie. Cred că aproape ți-am dat link la număr de telefon, dar e ok, o să șterg vodul, ok? Ai dat link la numărul meu de telefon? Da, bravo. Nu, după mă, ca să... Îmi place adrenalina, știi? Îmi place să mă droghez cu căcat. Mai nou. Eu mare Smart 2, ce acolo? Bă, mă, să o caut, hai. Mamă, dacă vine iar un urs, vezi ce iau neamul și sănătatea în riumeri. Futus, am băgat jocul în bară, stai mă băiat. Aoleu, fugi futus, morții tăi. Să vă iau și-o cum. După 1100 de ore a zis, bă, gama. Maybe in some tiny little bottled up way deep inside, you kind of enjoy it when things go wrong. No. Because it gives you an excuse to... Nu. Care mi-ați închis camera? Nice! Dacă îl mai găsesc. Give me all his money, that Gucci, Prada, comfy, my sugar daddy. Ah, stai că știu melodia! He love me, he give me all his money, my sugar daddy. Alo? Poftim? Nu. Cine e? Speedy? M-a sunat Speedy?